Bună ziua! Mă numesc Luțu Mirela și sunt profesor de religie la școala gimnazială Constantin Brâncoveanu din Slatina. Înainte de a începe ora, vă rog să rostim împreună rugăciunea Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Astăzi, la ora de religie, vom continua lecția Ajutorul lui Dumnezeu în situații dificile. Iar data trecută, vă aduceți aminte că am început cu citatul: ajutorul nostru este în numele Domnului, Cel ce a făcut cerul și pământul. Vă amintiți din lecție că Ilinca, împreună cu familia și cu verișoarele ei, au plecat la pădure să culeagă frunze multicolore. La un moment dat, prin pădure, fetele s-au rătăcit și după o perioadă, speriate, încep să se roage și să ceară ajutorul lui Dumnezeu. Știm că Dumnezeu niciodată nu întârzie să ne ofere ajutorul. De aceea și fetele descoperă în scurt timp că se află foarte aproape de părinții lor. Astfel, ele au realizat cât de mult contează rugăciunea, dar și încrederea în Dumnezeu. Deci este foarte important să-i cerem ajutorul lui Dumnezeu în situații dificile. Citatul: roagă-te stăruitor pentru orice lucru, ca unul ce nu poți face nimic fără ajutorul lui Dumnezeu, ne îndeamnă la rugăciune permanentă, să ne rugăm în fiecare clipă a vieții noastre. Cele trei virtuți, credința, nădejdea și dragostea, sunt foarte importante, pentru că prin credință ne apropiem de Dumnezeu, prin nădejde avem totdeauna speranța că Dumnezeu nu ne va părăsi, tot timpul ne va ajuta, ne va oferi ajutorul, indiferent de problemele pe care le avem în viață, iar dragostea este cea mai importantă, pentru că mai presus de toate trebuie să-L iubim pe Dumnezeu, iar pe aproapele noi ca pe noi înșine. Pentru a merge mai departe, astăzi eu o să vă citesc o scurtă lectură din care sper eu că o să înțelegeți foarte multe. O mână de ajutor se numește. În timpul unei campanii militare, un pluton muncea la repararea unei căi ferate distruse de bombardament. Câțiva soldați, deși se străduiau, nu puteau clinti un stâlp greu căzut peste șine. Alături, caporalul striga la ei, ocărându-i pentru neputința lor. Trecând pe acolo, un om l-a întrebat: de ce nu-i ajut și dumneata? Eu sunt caporal, eu supraveghez și comand, ei trebuie să muncească. Străinul nu a mai spus nimic, dar și-a scos haina și a început să tragă și el, cot la cot cu soldații, de un capăt al stâlpului. După scurt timp, au reușit să-i libereze șinele. Încântați de reușită, soldații au mulțumit străinului, care, luându-și haina să plece, i-a mai spus caporalului: dacă va mai fi nevoie, să mă chemați și altădată. Da? Zise în batjocură caporalul. Dar cine ești dumneata? Sunt generalul acestei divizii și comandantul tău. Ce am înțeles din această scurtă istorioară? La fel ca și acest general, care este un om virtuos, gata să-și ajute aproapele, este și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, care niciodată nu va întârzia să ne ofere ajutorul atunci când îl vom cere. Minunile Mântuitorului vin să evidențieze acest aspect. În manualul vostru aveți mai multe modele de minuni, prin care Mântuitorul oferă ajutorul mulțimilor. Învierea fiicei lui Iair, umblarea pe mare și potolirea furtunii, înmulțirea pâinilor și a peștilor.
Acestea sunt doar câteva, pentru că Mântuitorul a săvârșit foarte multe minuni în activitatea sa. Prima minune, învierea fiicei lui Iair. Este una din minunile lui Isus consemnată în Evanghelia după Matei. Iair, mai marele sinagogii, l-a rugat pe Isus să o vindece pe fiica sa care era pe moarte. Între timp, fata moare, dar Isus intră în casă și o readuce la viață sau, după propriile sale cuvinte, o trezește. În imaginea de aici îl avem pe Mântuitorul alături de mulțime mare, care au intrat în casa lui Iair, iar Mântuitorul îi redă credința lui Iair pentru că i-a redat-o pe fiica sa vie. Vă dați seama ce bucurie mare i-a putut oferi lui Iair Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Bun, a doua minune, umblarea pe mare. Mersul lui Iisus pe apă este una din minunile consemnate în Evanghelia după Matei. Iisus și-a trimis ucenicii într-o corabie pentru a ajunge pe malul celălalt al Mării Galilei. Dar când ei se aflau pe mare, l-au văzut pe Iisus mergând pe apă pentru a-i întâlni. Ucenicii s-au înspăimântat la început, au crezut că văd o nălucă, dar când Iisus le-a vorbit și a urcat pe corabie, ei și-au revenit. Conform Evangheliei după Matei, apostolul Petru a mers pe apă către Iisus, dar s-a speriat de vânt și de valuri și a început să se scufunde, iar Iisus l-a salvat. Și în imaginea de aici îl avem pe Mântuitorul Iisus Hristos, mergând pe apă ca pe uscat, corabia cu ceilalți apostoli, iar Sfântul Apostol Petru, având credință că Hristos îl va ajuta, i-a cerut să vină și el pe apă, la fel, să meargă pe deasupra apei, la fel cum mergea învățătorul său. Numai că, la un moment dat, a căzut în deznădejde, i-a fost frică. Și atunci, evident, că a început să se scufunde. De aceea vă spuneam că nădejdea este foarte importantă în viața noastră. Să avem încrederea că totdeauna, indiferent de problemele vieții, Dumnezeu ne va ajuta, nu ne va lăsa. Precum vedeți, nici Iisus nu l-a lăsat pe Petru, l-a ajutat și în ultima clipă. Următoarea minune, înmulțirea pâinilor și a peștilor. Această minune este cunoscută ca și miracolul celor 5 pâini și 2 pești, deoarece Evanghelia după Ioan se referă la 5 pâini și la 2 pești aduse de un băiat și pe care Iisus le-a folosit pentru a hrăni o mulțime de oameni. Avem în imagine pe Mântuitorul Iisus Hristos purtând în mâini 5 pâini și 2 pești pe care le primește ca dar de la un băiat care le-a dat cu mare bucurie. În fața Mântuitorului sunt apostolii și mulțime mare de lume. Se spune că aici erau peste 5.000 de oameni, pentru că în Scriptură se precizează că erau 5.000 de bărbați în afară de femei și copii. Vă dați seama ce minune a săvârșit Mântuitorul și ce bucurie le-a oferit acestor oameni, pentru că au înmulțit pâinile și peștii săturând această mulțime. Ce îndemnuri avem noi care rezultă din lecție? Să cerem ajutorul lui Dumnezeu, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru ajutorul primit, să-i ajutăm pe cei în nevoie, să fim recunoscători celor care ne-au ajutat. Ca întrebări la care voi trebuie să răspundeți, prima întrebare precizează cui trebuie să cerem ajutorul când suntem în situații dificile, iar cea de-a doua întrebare enumeră și alte persoane care te pot ajuta. Ce trebuie să reținem din lecție? Trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru iubirea sa și grija față de noi. Trebuie să reținem că Dumnezeu este numit proniatorul, pentru că ne poartă de grijă și ne îndrumă pașii în viață. Și Dumnezeu ne ocrotește pe cei din jurul nostru, dându-le gândul cel bun pentru a ne ajuta. Bun, acum, pentru că trebuie să consolidăm ceea ce am învățat astăzi, o să vă trimit 2 exerciții, o să lucrăm 2 exerciții de pe Learning
la care sper să ne descurcăm foarte bine. Primul exercițiu. Dumnezeu este scăparea și puterea noastră, ajutor pentru necazurile ce ne împresoară. Psalmii 45 cu 1. Citește cu atenție afirmațiile următoare. În cazul în care apreciezi că afirmația este adevărată, direcționează-o către cadranul adevărat. Dacă apreciezi că afirmația este falsă, direcționează-o către cadranul fals. Ok. Bun. Pentru a vedea mai bine ce scrie, mărim, da? Nu este important să-i mulțumim lui Dumnezeu după ce ne-a ajutat. Foarte fals. Trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu totdeauna, mai ales atunci când primim ajutorul. În momente dificile, pentru om, Dumnezeu oferă ajutorul său. Este adevărat, chiar astăzi am învățat, în momente dificile, Dumnezeu ne oferă ajutorul. O ducem către adevărat. Blândețea, bunătatea și rugăciunea nu ne ajută în situații dificile. Fals, foarte fals. Blândețea, bunătatea și rugăciunea totdeauna ne vor ajuta când suntem într-o situație dificilă. Deci o punem la fals. Următoarea. Dumnezeu ajută necondiționat toți oamenii. Sigur că da. Dumnezeu nu ține cont de ce rasă ești, pe toți oamenii îi ajută. Stăruința în rugăciune ne apropie mult de Dumnezeu. Foarte adevărat. Trebuie să ne rugăm permanent pentru a primi și ajutorul. Rugăciunea este modalitatea prin care îi putem cere ajutorul lui Dumnezeu. Foarte adevărat. Tocmai am vorbit despre acest lucru. Mântuirea o putem obține fără a-i cere lui Dumnezeu ajutorul. Fals. Mântuirea o putem obține numai prin ajutorul lui Dumnezeu. Încrederea în forțele proprii este superioară ajutorului oferit de Dumnezeu. Fals, foarte fals. Niciodată încrederea în forțele proprii este mai puternică decât ajutorul primit de la Dumnezeu. Încrederea în Dumnezeu ne ajută în toate împrejurările vieții. Sigur că da. Tot timpul Dumnezeu este lângă noi și ne ajută. Important e ca noi să-i cerem ajutorul. Neascultarea și răzvrătirea aduc roade îmbucurătoare sufletului. Niciodată neascultarea nu o să aducă roade. Deci punem la fals. Bun, și acum, ca să observăm că am răspuns corect, trebuie să mergem aici. Și vedem că sunt toate răspunsurile adevărate. Am răspuns corect. Felicitări, ai înțeles cum trebuie să procedeze un om aflat într-o situație dificilă. Să nu uiți că Dumnezeu te iubește și te ajută necondiționat. Foarte bine. Și vom mai face un exercițiu, așa cum am promis, este un rebus. Rezolvă corect rebusul și vei descoperi cine este numit proniatorul ce am învățat noi astăzi. Succes! Prima întrebare. Cuvânt cu același înțeles pentru a tămădui. A tămădui, a vindeca. Scriem noi. Vindeca. A doua întrebare. Miracol sau, am învățat astăzi, minune. Cuvânt rostit la sfârșitul oricărei rugăciuni. Toată lumea știe că este cuvântul amin. Mântuitorul a hrănit pe oameni cu câte pâine am zis? 5 pâini și 2 pești. 5. Purtarea de grijă a lui Dumnezeu, am învățat astăzi că se numește providență. Deci purtarea de grijă a lui Dumnezeu față de întreaga creație, da? Se numește providență. A feri, a apăra. Ce cuvânt se potrivește aici? A feri, a apăra. Păzi.
A mers pe apă atunci când a avut încredere în Mântuitorul. Astăzi am învățat că a fost Sfântul Apostol Petru. Și ultima întrebare, l-a vindecat pe orbul din naștere. Cine putea să-l vindece? Doar Isus. Și vedem că pe verticală ne-a ieșit cuvântul Dumnezeu. Deci proniatorul, am aflat răspunsul, este Dumnezeu. Bun, să vedem acum și dacă am răspuns corect. Super, ai găsit soluția corectă. Nu uita niciodată cât de mult înseamnă încrederea în Dumnezeu. Ok. Bun, și astfel am încheiat ora de astăzi. Sper că v-a plăcut și că ați reținut multe lucruri importante. Să nu uitați niciodată să vă rugați tot timpul, să conștientizați că doar prin rugăciune menținem legătura cu Dumnezeu și tot prin rugăciune primim ajutor. Eu vă mulțumesc și vă doresc o zi frumoasă. La revedere!